Mă închin, Doamne, în seara aceasta, înaintea Ta, și îți mulțumesc că ai fost astăzi lângă mine. Primește lauda și recunoștința mea și fă-te arătat și găsit și la vreme de seară. Dumnezeule bun, iartă-i, te rog, pe toți aceia care mi-au greșit azi, iar de-am greșit eu cuiva, te rog acum pe tine, iartă-mă. Iartă-mi tu, Doamne, cele câte am greșit azi, cu știrea sau fără știrea mea, cu vorba sau cu fapta, cu gândul sau cu lucrul. Și păcatele mele nu le număra. Păzește-mi visele în această noapte și veghează tu la liniștea mea și la odihna mea, căci tu ai promis somn fără teamă și nopți fără frământare pentru cei ce slujesc îndemnelor tale. Doamne, primește-mi rugăciunea și binevoiește la a mea închinăciune, căci numai prin purtarea ta de grijă am fost vrednic să trec ziua în curăție și ferit de ispită. Și pentru aceasta slavă și cinste îți aduc și numele ți-l pomenesc acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Iisuse Hristoase, Învățătorule a celor tainice și sfinte, Cel ce ne-ai spus să nu căutăm noi la cele înalte, ci să rămânem la cele smerite, căci nu e om care să poată să fie el singur înțelept. Ține-mă, Doamne, în această seară, în neprihănie și în plecăciune. Umple-mă de lumina cea curată, dă-mi bucurie nevinovată și treci cu vederea peste nerăbdarea și nesocotirea mea și peste toate clipele mele de rătăcire și povățuiește-mă, Tu, Doamne, ca să pot să rămân pe cărările Tale cele drepte și fără de sfârșit. Vindecă Tu toate neputințele mele și nu mă feri de milostivirea Ta. Amin.